Mă dau de play, chiar eu nu mă dau. Da, și ei. Înțeleg că тебе Мария. Кречь, шалегуле, чего хранлага, мы собачьего на худи. Ce-o cămita? Ce-ar fi scris? Загы. Ходит я. Щелки хум. Сезон девушка дает. 100%. Șandea care iuta. Putea că n-a putea. Ho, ha, bă, coșoară, vă dum. Putea că pista. S-a putea că multa, partidă. Cum da? Dacă zi vă, da. Mere, Putea că s-a lucrat. mere.